cele șapte bătălii de pe Golgota. Să cânte strunele încordate, fanfarele să sune greu, din piepturile înflăcărate a fiilor lui Dumnezeu. Să crească imnuri neîntrerupte, o slavă fără de hotar, a celor șapte grele lupte ce-au frânt infernul pe calvar. Era o zi scăldată în soare, pe deal, prin pietre și buduci, între ostași cu coif și zale, treceau trei oameni sub trei cruci, trei osândiți spre trei morminte, dar fiecare cu un destin, iar sângele curgea fierbinte, cel omenesc și cel divin. În urma lor trecea norodul, iar colbul se înălța în vânt, dar într-o vale voievodul ce otropise acest pământ, Satan cu țipete stridente chema oștirile din larg, din cele șase continente, din norii ce în furtuni se spară. Veneau toți demonii grămadă, urlau și clănțăneau din dinți, de-ar fi putut un om să-i vadă pe loc și-ar fi ieșit din minți. Și acolo, într-o vale adâncă, într-o spărtură de vulcan, se înălță pe un colț de stâncă temutul comandant, Satan. Destul, urlă de sus năprasnic, mișei, făpturi de rând, fricoși. Un om vă pare atât de groasnic, doar nu s-o mie de pistoși. V-ați dat de gol când la Gadara ați năvălit în mii de porci. Tu, iad, îți lași din mână țara? Armată, unde te întorci? Întinda vestinul aripă și numele cel port ordon, porniți năvalnic și într-o clipă, din locul morții fără zvor, aduceți lanțurile toate ce leagă în șeol pe sfinți, poveri de înfrângeri și păcate, cătușe de nesăguinți, și apoi, în zbor cu mine în frunte, deasupra crucii lui Iisus, din toate vom cădi un munte, sub care va cădea răbus. În vremea asta, în tăcere, sub bice de ostași sedeți, Iisus urca din răsputere, sub cruce, prin ciulini răsmeți. Îl urmăreau cei mulți cu freamăt, văzându-l tot mai copleșit. Apoi deodată, fără un ceamăt, Iisus cel Sfânt s-a prăbușit. Porni un vaier în mulțime, Iisus, Iisus era înfrânt. Chiar îngerii din înălțime priveau cu spaimă spre pământ. Dar iată, muntele de lanțuri, pe care gloata nu-l văzu, acum s-a prăbușit în șanțuri și în pulbere se prefăcu. Satan parcă se țin că piere la gură ghearele și-a dus, căci nu știuse ce putere era în jertfa lui Iisus. Vai, unde sunt lanțurile? Unde? Strigă venind de jos un sol. Stăpâne, ce-ai făcut? Răspunde. Sunt liber morții din șeol. Mărire, cântă slavă bolta. Vrășmașul geme sub călcâi. Fu prima luptă pe Golgota și biruința cea întâi. Între scripirii dosel se vede, urca Iisus cu umeri grei, privind mâhnit cu ce durere tânguiau bărbați, femei. O, fiicelor, de ce mă strângeți plângând de mila celui drept? Mai bine pentru voi să plângeți și pentru pruncii de la piept. Căci dacă azi copacul verde e frânt sub fierul neîndurat, cu cât mai hotărât va pierde o sânda grea pe cer uscat? Dar vorbele pe vânt zburară și lacrimile iar s-au strâns. Trudiții pașii din nou urcară între batjocură și plâns. Pilat, Irod, Ierusalimul, soborul Sfintei Cârmuiri, vai, nu vedeți în el sublimul dumnezeieștii dăruiri? Cei mari erau orbiți de ambiții, cei mici de lege împovorați. Un impostor veneau slăbiții, o victimă cei întristați. Iisus putea să strige, Eli,
arată-mă din nepătruns și în locul omului durerii, în locul mielului străpus, cei din sobor și cei din gloată, privind același trist tablou, ar fi văzut în el deodată pe cel mai înalt, mai sfânt erou. Dar nu, Iisus purta o haină de victimă și impostor. Ce om ar fi păstrat în taină atâta slavă și atât dor? Era a doua bătălie. Iisus, nemuritoarea stea, trecea în sfânta împărăție, ce nimeni n-o vedea. Pe cruce, pe culme, se citi sentința. Iisus Dumnezeiescul miel primi în pace suferința, iar un ostaș venit pe el i-a zis: dezbracă-te și aruncă! Și a tresărit ușor Iisus: dezbracă-te, ce crea poruncă, dar nu-i din lume, e de sus. Ți-au pus o mantie pe umăr și toți învățători îți zic: aruncă-ți mantia în țărână, ca să fii totul, fii nimic. Ești luptător și ți se cere să-ți fie mijlocul încins. Tu scoate-ți breul în tăcere și ca să învingi, să fii învins. Ești preot, iadu-ți știe frica și ai o jertfă de împlinit, dar scoate-n liniște tunica și fii tu însuți cel jertfit. Însă cămașa necusută, lucrată dintr-un singur fir, cu mii de bucurițe sută, cu strop de lacrime și miri, cămașă tainică de mire, cea nelucrată din bucăți, simbolul de neprihănire și semnul sfintei unități. Ce greu cămașa se desprinde acum de sângele închegat, dar și de gândul ce-o cuprinde și întârzie înduioșat. Iisus simți venind deodată ecoul unui greu tumult și auzi urechi o șoaptă: oprește-te, ai dat prea mult! Vrăjmașului lovește pieptul cu forța magicului glas: cămașa n-o dai, căci ai dreptul, e tot ce în lume ți-a rămas. Nu-i tot, și-n ceasul de răscruce, pornind cu pas domol și dar, Iisus se așeză pe cruce să-l ia și cel din urmă dar. Pământ, din tot cuprinsul zării, privește acum spre Salvator, căci bătălia dezbrăcării s-a dat ca pildă tuturor. Iisus, culcat pe lemn în soare, privea de jos spre cerul sfânt, cu un gest de largă apărare a unui vinovat pământ. Stătea cu fața neclintită și aștepta ca pe un liman întâia floare înflorită sub lovitura de ciocan. Stătea cu mâinile întoarse, cu mâinile ce până ieri au șters pe atâtea fețe arse, atâtea lacrimi și dureri. Cu mâinile ce odinioară au dăruit și văz și grai, și binecuvântări lăsară pe chipuri mici, cu păr pălai. Și acum, cu mâinile ce așteaptă răsplata trudei lor pe drept, doi negri punți vâgnind se-ndreaptă spre marea luptă piept la piept. Satan, în ultima secundă, purtând coroana de cătran, încearcă groava și se ascundă sub mărăția de titan. Întinde mantia deodată ca negru fum dintr-un crater și începe atunci cea mai ciudată din câte lupte au fost sub cer. Auzi, boc, boc, ciocanul sună, țâșnește cel din tâi izvor, dar cade strania cu lună a negrului cotropitor și bate iar, boc, boc, ciocanul, cad stropii roșii pe pământ, dar ce nebirui dușmanul, iar sceptrul său în colț s-a plânt. Boc, boc, ciocanul iarăși cade,
Iisus plătește greu tribut, dar moartea unghiile își roade și mușcă-n țăpnă Belzebub. Boc, boc, deși sub vânt de coarne Iisus a învins, căci a iubit. Vrășmașul a lovit în carne, dar el în Duhul a țintuit. Și iată, patru mari zboare ce-au curs din crucea lui Iisus, spre zarea soarelui răsare, spre nord, spre sud și spre apus. Sunt patru flumi de tărie, de dragoste, de cer, de har. A fost a patra bătălie și biruință pe Calvar. Acum Iisus în rănea târnă, ce rod ar duce în cer cu el? Stau răstigniți pe aceeași pârnă, o viperă și un tainic miel. Și totuși, lupta iar se încinge. Dar cum să poți privi și învingi? Dar cum să poți privi să învingi țărcasmul celor ce iubești? Hei tu, profet al învierii, rostești un preot cu obduri, purtând pambrit și filaterii cu lungi versete din scripturi. N-ai spus tu că ridici un templu? Că-i pui a treia zi și porți? Ei, haide, dă-ne un exemplu. Salvează-ți trupul dintre morți. Nu ești Ben David? Spuse altul. Eternul fiu venit din cer? De asta vii din tot un altul să mori pierdut într-un ungher? Nu ești Mesia din vecie? Râjește unul din tâlhari. Nu scoli tu morții din sicrie? N-ai tu putere să dispari? Prea mult, Satan din nou încearcă. Nu vezi că suferiți alar? Nu-i nimeni să mai întoarcă în acești dulăi cu gând murdar. Mai bine să arunci văpaie, să arzi norodul pe norod. Îți scurge sângele șuvoaie și nu vezi încă nici un rod. Iisus, spre zarea depărtată, șoptit cu gânduri peste deac. O, iartă tuturora, Tată, căci ei nu știu acum ce fac. Și atunci, cu buza tremurândă, celălalt tâlhar porni cuvânt. Hei tu, tovarăș de osândă, ce-ai râs de somnul celui sfânt, ce-am fost noi doi? Un iad fierbinte, dar el, Iisus, e nepătat. O, Doamne, să-ți aduci aminte de mine când vei fi împărat. Era întâiul rog, mărire, Iisus acum cu blânghii grai șoptește-n plâns de fericire. Tu azi vei fi cu mine în rai. Voi, frați, când râsul și minciuna vă umplu sufletul de amar, să vă amintiți întotdeauna de preoții de pe Calvar. Deodată, un fior mulțimea și-a întors privirile spre cer, un nor umbrise înălțimea, un fum călătorea stingher? Ba nu, dar pe întreaga zare o neagră taină se uzi. O stranie întunecare în miez de noapte în plină zi, o umbră ce între cuprinse ca un potop de lilieci, și îndată soarele se stinse și dispăru ca pentru veci. În întunericul de groază porni un vânt fremătător. Era o noapte iriadă ca un sfârșit al tuturor. Zadarnic gloată de pe culme își înălță privirea în sus, căci nu erau alți ochi pe lume să vadă ce văzu Iisus. Mai mulți decât nisipul vării, mai repes ca un uragan, purtând un scut deasupra zării, cu mii de ciucuri de catran, gigantice oștiri de duhuri, în focul luptei cel mai greu, se grămădire în văzduhuri între Iisus și Dumnezeu. Iar din azâncul zării stinse, din răsărit până în apus, păduri de mâini se ridicară cu verșunare
spre Iisus. Ești vinovat, strigă oștirea, dar vina tuturor căzu, dar tu, purtând nelegiuirea de toate, vinovat ești tu. Asupra ta ia cu minciuna și ura ți-a domnit mereu. Ești vinovat pe totdeauna și despărțit de Dumnezeu. Mândria, cugetul fățarnic, pe toate asupra ta l-ai luat. Zadarnic te mai rogi, zadarnic, ești vinovat, ești vinovat. Eli, Eli, se aude în pesne, Eli lama sabachthan, lovit în mâini, lovit în glesne, și fără de tine, când voi fi? Căci nu mai sunt decât un vierme privit cu sine și strivit. Dar cum să mă uit că-n slăbi eterne, tu m-ai născut și m-ai iubit. Și eu, Adam al înnoirii, te chem și strig împovorat. De toată vina omenirii, părinte, da, sunt vinovat. O rază și-a luat cuvântul asupra umilitei frunzi, se zguduie acum pământul, se sfarmă stâncii în munți, s-a despicat cata pe diasma și locul tainic s-a deschis. Alungă demonii, fantasma, se șterge vesna ca un vis. Din nou se luminează întinsul, vibrează soarele în etern. Așa se luptă pe Golgota, a smuls zăvorul către cer. Acum e cea din urmă luptă, tăcere, într-un duh solemn, priviți pe cruce fața subtă și sângele închegat pe lemn. Puterea cărnii e sfârșită, dar dragostea și mila nu. Învinse-i vipera cumplită, iar oastea-n golii se pierdu. Dar ultimul vrășmaș vechează pe cal, cu pieptul pe oblâng, îmbrăștind fior de groază, se înalță moartea din adânc. Cu coasa în mâini ca o balanță pe nevăzutele ipoteci, îmbrăștind fior de groază, de-a șterge dragostea pe veci. Se apropie din zări, se arată cu ochii mari, cu chipul pal, se oprește o clipă și deodată învinge pintenii în cal. Oțelul spinde pe văzducul, dar fiul strigă în zări. Ava, țărâna piară, însă duhul încredințez în mâna ta. Se pleacă fruntea, se destinde un astru lune în apus, iar de pe cruce se desprinde, mai scripitor, un alt Iisus. Pe fruntea lui acum el poartă, în locul rănilor de spini, ca preț al dragostei ce iartă, cununa veșnicei lumini. E Domnul Domnilor, mărire, e împărat între împărați, a înfrânt dușmanul prin iubire, e întâiul frate între frați. Îl vei vedea din zori, Maria, într-un slăvit de duh și har. Așa te luptă pe Golgota și biruință pe calvar. Iisus, iubire salvatoare, tu crucea tuturor ai dus, te-ai dezbrăcat de lumii stare și mâinile pe lemn le-ai pus. Și-a înfrânt pașocul la tot colții, ai fost de tată despărțit, te-a înfiorat puterea morții, dar ai răbdat, căci ne-ai iubit. Acum, când râul vieții curge, tu ești cu noi în orice ungher. Satan nu ne mai poate smulge, iar moartea e un zbor spre cer. Să cânte strunele încordate, fanfarele să sune plin. Iisus Hristos e Domn și frate, cu El vom fi în veci. Amin. Amin.